Bun. După punem asta așa, dăm pe acoperire. După punem iar video peste, așa, întopire. Și alegeți de asta. Uite mai așa. Uite vreau mai așa. Uite așa. Vreau să mai încerc o dată să pun la ajustează. Bun. Și aș mai da puțin la grafice. Nu tare. Bun. Dăm aici la adaugă-te. Vă scrieți numele. Acum dăm aici. Sper că v-am ajutat și ne vedem la următorul video. Pa, pa!